Scrisoarea este semnată de președintele filialei Gorja Partidului Forța Civică, Ion Săvoiu. În cazul în care nu știau, premierul Victor Ponta, ministrul transporturilor Dan Șova, directorul CNADNR Narcis Neaga și prefectul de Gorj Alin Văcaru au aflat cum sunt batjocoriți șoferii care circulă zilnic pe drumul național 66. La 10 august 2007 au început scriptic lucrările de reabilitare a DN66 pe porțiunea Rovinari-Bumbești-Jiu. În acești 7 ani nu s-a reabilitat mai mult de 1-2% din drum, dar statul român a plătit deja mai multe milioane de euro firmelor ce au executat mai degrabă teoretic reabilitarea acestei căi rutiere, se arată în scrisoarea adresată prim-ministrului și șefilor de la transporturi. Cu doar câteva luni înainte de expirarea termenului limită de finalizare a reabilitării, pe porțiunea de drum respectiv nu se lucrează și nici nu se fac demersuri pentru începerea efectivă a reabilitării DN66. În acest context, Partidul Forța Civică consideră că sunt inexplicabile declarațiile publice repetate ale președintelui Consiliului Județean Gorj, Ion Călinoiu, conform căruia pe porțiunea Rovinari-Bumbești-Jiu se lucrează încă din 20 februarie și mare parte din lucrări vor fi finalizate în termenul legal. Am stabilit și programul de lucru de comun acord cu poliția, cu CNADR-ul și pe tronsonul de la Bumbejiu la Rovinari. Au adus stație proprie de asfalt. Partidul Forța Civică amintește că în acești 7 ani în care s-a mimat reabilitarea DN66, gorjenii s-au edificat că între unele autorități și firmele executante există, fără îndoială, o complicitate cel puțin curioasă și tot felul de legături subterane ce dăunează grav intereselor și nevoilor firești ale județului și ale locuitorilor săi de a avea o infrastructură decentă care să ofere siguranță și confort. Prin această scrisoare deschisă, politicienii gorjeni de dreapta cer reprezentanților guvernului să facă publice documentele referitoare la reabilitarea DN66 pe porțiunea Rovinari-Bumbești-Jiu, precum și sumele plătite până acum de statul român pentru aceste lucrări.